Da. O ține pe loc? Da, îmi făceam poze. Cred că o ia de jos, mă. Cred că asta e combinația. Nu vreau să las asta aici. Uite așa. Nu fi pe un pic. Bă, ăsta e rup, n-am ce să fac. Pe rupe, că le elimine ea. De ce râzi, boule? Treci pe poze. Ține aici. Păi de ce râzi, mă, boule? Ia. Că e mică. Eu prind ăștia, dar îi țin cu o mână, bă. Păi ce, n-ai voie? Așa.